Paști fericit! Paști fericit vouă tuturor! Tuturor oamenilor frumoși! Tuturor celor care mă urmăriți! Vă doresc tot binele din lume! Să fiți fericiți alături! Paști fericit! Nu cerem voi, nu stăm la rând. Noi facem vibe-ul să sară de pământ. Dacă nu simți, nu-i pentru tine. Noi suntem în nivel. Se vede bine. Nu cerem voi, nu stăm la rând. Noi facem vibe-ul să sară de pământ. Dacă nu simți, nu-i pentru tine. Să nu te mai aud, da? Se vede bine. Ai făcut la amândoi. Mulțumim. Să te mai aud. Nu cerem. Ce?